povestea care a amuțit. În cortul alb din Fildeș, părăsit, încovoiat în căutarea de căldură, îmi plâng povestea care a amuțit, ținându-mi strâns dorința care-mi torce, când timpul nostru irosit, ceva vom mai putea întoarce. În ochii tăi uimiți și blânzi, văd un regret că m-ai lăsat să plec. Era în noaptea de ajun, în noaptea de pe urmă, în urlete de lupi flămânzi, îmi amintesc perfect cum, strangulat de ghimpi cu sârmă, pășeam zburând cu ochii uzi, în liniște pribeag prin nori, condus la ea, confuz, în cârduri de cocori. Azi îmi plutește ca și atunci un fel ciudat de boare. Tu ai decis să mă alungi, să zbor când pruncul se năștea, înainte să coboare. Cum voi putea să îndur să nu-ți mai aud din vocea ta cu fluturi? Cum să trăiesc fără să-ți văd totul menit să-mi bucuri? Cum fără de oxigen să mai respir divinul? Nimic n-a mai rămas din noi, doar amintiri și fumul. Am încercat, uitarea nu mi-ajunge. Îngrop povestea sub zăpezi, dar iese și-mi străpunge. Ești sceptică și nu mă crezi. Tu benevol te mutilezi și inima îți plânge. De vreme îmi impun să mi se pară că totul a fost doar într-un vis, brodat de noi și apoi trădat pe afară. Încerc să închid acest coșmar în timp ce te așteptam să vii cu un buchet discret de maci într-o aerogară. A fost odată o iarnă cu miros de mere, a fost odată un brad ca o mireasă rară. Noi doi împodobeam Crăciunul mii de stele și agățam într-un duet la geam ghirlande efemere. Nici unul nu putea gândi decât la bine, privind prin stelele agățate de Crăciun, îți picuram din mierea de albine. Curgea o fericire într-un izvor și în mirezme mii cu endorfine împachetam cadouri pe covor. Și dintr-o dată am auzit un zgomot. Bucăți din cer căzuseră pe-aproape. Priveam surprins, întins, în ochii tăi, de pe covorul cu hârtoape, și te rugam să nu mai plângi cu ei. Iar de insiști, te rog să plângi cu ai mei.